Da, da, mami, iată mâna sus. Ăsta e nasul la om de zăpadă. Ea vrea să-l mănânci. Nu i-am. Lasă-mă cu noi. Da, da, iată ea. Da, pu. Da? Ei, da. Nu mai mami, că luți pe tati. Mă, atât nu mai. Mai băgam în guriță. Mama, trebuie să luăm coadă de acolo. Să băgăm la... A. Nu! Am văzut și mai mult, de mine. Cam... Mare. Cam mai trebuie unul. Poți să iași la unul. Uite, a făcut și vecina unul pe balcon. Mai fă unul, tati. Uite ce făceam. O să mai facem încă doi. Făceam așa.